Masters of the Air. Am vorbit deja despre primele patru episoade, parcă undeva, mă rog, am mai făcut un clip despre asta, am mai multe acolo despre cine a făcut, de cine, cam cum arată. Bine, vor să fie asemănător și e clar, na, au lucrat și aceiași oameni, o parte, la Band of Brothers, pentru cine știe, și a plăcut foarte mult Band of Brothers sau The Pacific. Eu zic că o să vă placă și Masters of the Air. S-a terminat acum, abia ce s-au terminat cele 9 episoade. E Austin Butler, poate, nu știu, ultima dată, din Dune 2 și l-a jucat pe Elvis, cred că e cel mai cunoscut pentru Elvis, nu știu ce. O să fie în Bike Riders acum cu Tom Hardy, probabil e următorul actor care apare în orice, va fi următorul care apare în orice. Nu, încă nu m-a dat pe spate neapărat cu actoria, știi, adică, da, în Elvis a fost foarte bun și a fost bun și în celelalte, numai că mie că are aceeași expresie și să vedem că da, Dune 2 a fost destul de diferit, deși avea tot aceeași expresie din asta de așa, pretty boy, nu știu ce, așa am văzut că stă și la poze în viața reală și nu știu ce, are privirea așa gura între deschisă cu ochii mici. De ce vorbim despre asta? Au jucat foarte, foarte bine și în, și în Band of Brothers. Masters of the Air nu a fost la fel de bun ca Band of Brothers. L-aș pune undeva poate mai asemănător cu The Pacific. Nu se apropie de Band of Brothers. A fost ultimul episod, a fost bun. Primele episoade au fost foarte bune. Între ele s-au concentrat poate un pic prea mult pe niște fire narrative, niște personaje, niște relații între personaje care n-au fost extraordinare și care nici n-au dus foarte mult într-o direcție, n-au dus undeva prea important. A ajutat construcția personajelor, dar aș fi vrut să se concentreze mai mult pe anumite fire narrative, anumite personaje. A fost un tip Crosby cu, și relația lui cu o tipă spion sau ce era până la urmă și care n-a prea dus nicăieri neapărat. Am înțeles că a fost acolo un mini conflict și ok, bine, da, a adăugat ceva, dar aș fi scos chestia aia și aș fi alocat mai mult timp altor personaje, celor doi Buck și Bucky, personajele, să zicem, principale. Foarte mult timp stăm și cu un personaj, Rosie, Rosenthal, mă rog, care a fost foarte interesant ca personaj, foarte mișto, nu zic că aș fi vrut mai puțin, dar și el la un moment dat, la fel, adaugă la construcția personajului, respectiv când e trimis într-o din asta de recreere, nu știu ce, ia o pauză la un moment dat, mă rog. Nu zic că a fost plictisitor sau că, nu știu, dar nu a fost foarte bine gestionat, nu a fost la fel de bine ca în Band of Brothers. În Band of Brothers, deși nu era acțiune non-stop, că nu la asta mă refer, când a fost acțiune în Masters of the Air, a fost foarte bună. Nici acolo nu era acțiune non-stop, dar nu au fost momente care să pară că încetinește un pic serialul, că știi, e mai puțin interesant sau să distrugă un pic ritmul. Aici mi s-a părut că unele scene au mai disturbat un pic ritmul și nu a avut același impact. Deși a fost emoționant la final și Masters of the Air, nu a avut același impact, n-a avut aceeași greutate ca Band of Brothers și nici ca The Pacific, de fapt. S-ar putea să fie pe ultimul loc după cele două, dar e foarte bun, adică e unul dintre serialele cele mai bune sau miniserii, mă rog, ale anului, cu siguranță va fi în top 10. Nu pot să zic că m-a dat pe spate acum că l-am terminat pe tot. Ce am zis mai devreme, poate și personajele au fost mai puțin interesante decât în Band of Brothers sau The Pacific, asta înseamnă construcția, iar și tot ajungem tot probabil la scenele respective unde au încetinit un pic și n-au adăugat nici foarte mult. Au fost și multe personaje, dar și în Band of Brothers au fost foarte multe personaje. Adică, pur și simplu, poate a fost un pic mai bine scris Band of Brothers, un pic mai bine editat și regizat și cu totul produs. Scenele de război, de în avion, în aer, știi, în acțiune, de acțiune, de orice fel sau cu suspans, nu știu ce, au fost aproape la fel de bune, dacă nu la fel de bune unele, cu Band of Brothers și nu știu, n-am cum să nu-l compar, știi? Adică dintre astea de război, Band of Brothers e undeva sus, dacă nu în top acolo, știi, la orice film, mă rog, cu Saving Private Ryan, etc., știi, filme, miniserii, nu știu ce, Band of Brothers e sus acolo, știi, și de-aia
îl compar, mai ales că e făcut aproape de aceiași oameni sau o parte din ei, bla bla bla. Au fost și aici niște momente destul de tensionate în care nu știam, va muri, cine va muri, în ce direcție se va duce, știi? Mi-a plăcut că nu a fost previzibil, mi-a plăcut. În unele cazuri, da, poate un pic clișei că în unele chestii, dar na, asta însemna să ce? Să schimbe istoria sau să nu meargă poate pe aceeași rută ca celelalte? Nu prea avea cum să nu fac asta. A făcut-o îndeajuns de original. Au fost niște chestii pe care aș fi vrut, da, aș fi vrut să le schimbe, ar fi putut să fie mai emoționant, ar fi putut, cum am zis, nu doar scenele alea că au fost în plus sau că mi s-au părut mie că au disturbat ritmul. Au fost și niște scene care ar fi putut fi făcute altfel, altele care ar fi putut fi mai lungi, altele în care se puteau concentra altfel și să fie mai emoționant, nu știu ce, mai ales în ultima parte, dacă tot, sau să se concentreze mai mult pe anumite personaje, ca ultima parte să fie și mai emoționantă, ultimele minute, ultimele zeci de minute, ultimul episod. Ar fi putut fi făcute niște chestii mai bine, nu pot să le spun că ar fi spoilere. Sunt anumite scene încă o dată sau chiar fire narrative care ar fi putut fi mai explorate mai mult. Arată foarte bine costume, producție, scenografie, efectele, au fost unele care au fost, cred că o scenă sau două care au scârțit un pic, dar nu deranjează asta, adică în principal arată foarte mișto. Bine, frumos și mișto. Producția e bună, producția e ca lumea, arată foarte bine, ești acolo imersat în al doilea război mondial, adică e clar, imersie făcută foarte bine, deci asta altă bilă albă foarte mare. Da, împreună cu acțiunea și cu actorii, contează foarte mult, atmosfera e foarte bună. Da, mergea lucrat la anumite chestii, dar nota mea personală pentru ce a vrut să fie, experiența mea personală și după ce am văzut multe de război și după ce am văzut pe cele mai bune de război și venind acum, știi, ultima, normal, ultima apărută fiind Masters of the Air, oricum o gură de aer curat, proaspăt, este un minus 9, poate un dublu minus 9 pentru mine. Masters of the Air, nou episoade, uitați-vă la el, pentru că mai ales dacă vă plac astea de război, al doilea război mondial sau război în general, o să vă placă. Da, o să mă duc la Kung Fu Panda 4 și urmează și alte chestii, dar ce vreți să urmeze? Spuneți-mi în comentarii ce vreți să urmeze. Ce v-a plăcut cel mai mult, uitați să vă abonați aici, ce v-a plăcut cel mai mult și personajul preferat din Masters of the Air? Ce minus, plusuri și minusuri, uitați să vă abonați, cum am zis, ce vreți să urmeze pe acest canal, vizionare foarte plăcută în continuare. Pupa, dapa, dapa, dapa.